Am să invit acum în scenă o formație care activează la instituția pe care o reprezint, la Centrul Cultural Județean Călăraș. Este vorba de formația Mix Band, o formație înființată acum 3 ani și îi rog pe colegii mei să intre în scenă cât am să vă povestesc câteva lucruri legate de această formație. Laurențiu Marin, chitară bas, Alexandru Ignat, trombon, Maria Moldoveanu, trompetă, Cristian Vasile, clape, Aurel Zlate, trompetă, Costel Gheorghe, percuție, Paul Niță, tobe. Această formație cântă un repertoriu care nu se cântă în România, pentru că muzica lor este scrisă în exclusivitate de compozitorul George Națis, iar versurile sunt semnate de cine credeți? De doamna Viorela Filip, care a fost prezentă aici la noi la Călăraș, care a jurizat. Frontmanul acestei formații este o tânără călărășancă, o tânără care de ceva vreme lucrează cu formația noastră, pe care am să o invit în scenă imediat după intro-ul care va fi prezentat de formația Mix Band. Vă rog să încurajați, sunt colegii noștri, sunt călărășeni. Mulțumesc mult! Acesta a fost intro-ul și acum vine solista. O chem alături de formația Mix Band pe Cristina Gheorghe de la noi, din Călăraș. Bună, Cristina! Bună seara! Ușor, nici greu, știu doar ce mult te-am iubit. Ca în oglindă privesc astăzi viața mea, anii ce ți-am dăruit. N-ai știut să-mi citești toată inima, n-ai știut să înțelegi ce spuneam. Am să cred în tine iar, dacă
aștept de un timp până noapte târziu. Unde ești și ce faci? Mi-este frică să știu. Faci oricum ce vrei tu și doresc să uiți tot, să mai plâng, n-are rost, să te iert, nu mai pot. Mergi, te rog, pe drumul tău, chiar ne o să-mi pară rău, dar orice s-ar întâmpla, nu vreau să mai aud de tine. Mergi, te rog, pe drumul tău, fără tine nu mi-e greu și-am să încerc să trec ușor peste clipele ce dor. Mi-ai spus un cuvânt, poate aș fi venit, și nici vânt și nici ploi